mie mi-a plăcut foarte mult proiectul ăsta. A fost un proiect de suflet pentru mine și un proiect în care mă regăsesc. Că eu cred foarte mult că noi învățăm unii de la alții. Am simțit nevoia de altceva. Mi-am dat seama după 8 ani, 9 ani aproape, că sunt într-un pas în care am nevoie de o viziune din exterior să mă ajute să-mi dau seama ce vreau să fac pe viitor. Cu Alina a fost foarte interesant, pentru că, pe de o parte, întotdeauna mi-am dorit să am o implicare de un fel într-o agenție de publicitate. Chiar dacă a existat o listă pe care eu a trebuit să o pun în practică, a fost number one Sergiu, number two Sergiu, number three, nu mai mi-aduc aminte, etc. etc. Scopul meu fiind foarte clar, mentor egal Sergiu or deloc. A fost o experiență care mi-a plăcut foarte tare, atât din punct de vedere al business-ului ei, cât și din punct de vedere al interacțiunii personale. Câștigasem deja o mică luptă în planul meu de a face altceva și atunci m-am simțit bine, normal, că am avut o victorie. Dar am simțit deja și invers, o povară a unui alt fel de job pe care l-am de făcut, de a fi din nou învățăcel și de a face lecțiile foarte consistent și consecvent. Da, era într-o perioadă în care lucrurile staționau de ceva vreme și Alina avea niște întrebări despre încotro o să o apuc. Am învățat că în fiecare zi, indiferent dacă e bine sau rău un business, este ceva trecător și te poți bucura de ceea ce tu te-ai gândit în momentul în care ai deschis businessul X să faci, să te bucuri de tot ceea ce înseamnă experiența asta antreprenorială. Eu am învățat mai multe lucruri din mentorat. Am învățat mult despre limitările mele, despre unde pot și unde nu pot să-mi dau cu părerea. Am învățat mult despre Alina ca om și mi-a plăcut foarte tare perseverența ei de a face ca lucrurile să se întâmple și de a-și organiza viața de așa fel încât business-ul să meargă mai departe.